prietenesc, profesional și pot să zic familiar, chiar familiar, m-am simțit ca acasă. Recomand, chiar recomand. Recomand din toate punctele de vedere, fără frică, fără... Nici nu-mi dau seama că am făcut lucrul ăsta, chiar recomand. Eu sunt Ramona, din România, mai exact Suceava. În urma mai multor diete și probleme de sănătate, am pus în greutate și am încercat toate felurile să scap și n-am reușit și atunci am ales asta. Foarte bine, chiar m-am găsit foarte bine. Foarte ok, curat, profesional, foarte, chiar nu mă așteptam. Chiar nici n-am avut senzația că este un medic, mai mult un prieten decât un medic. Chiar n-am avut timp. A fost rapid și profesional, chiar foarte ok. Nu, chiar deloc. Toată lumea vorbește engleză, deci chiar foarte ok. Am încercat în toate modurile să mă facă să înțeleg ce-a fost nevoie. Eu am ajuns aici prin urma unor prieteni care au fost și au făcut anumite operații tot la această clinică și atunci, da, prietenesc, profesional și pot să zic familiar, chiar familiar, m-am simțit ca acasă. Recomand, chiar recomand. Recomand din toate punctele de vedere, fără frică, fără... Nici nu-mi dau seama că am făcut lucrul ăsta, chiar recomand. Da, cu siguranță recomand.